primul episod de Deer Hunter 2014. Nu știu, băgă noi. Mai avem noi foarte. Ok. Nu pune neapărat aici. Gata. A fost foarte greu, să știți. Ok. Gata. O să-l updatăm după. Nu vreau ca să stăm acum 10 ani ca să după. Nu vreau ca să tot videoclipul ăsta ca să updateze. Stop. Okay. Da, nu stăm acum, încă trebuie să stăm foarte mult. Uite, una. Ok. Nu o să-l upgradăm acum, pentru că avem când se consumă energia, asta va fi episodul. Ok, deci să mă rămână ăștia. Nu mai. Nu le luăm. Bine, luam cu shotgun-ul ăsta. Nu, că de fapt nu e bine ca shotgun. Uite, sunt bune de aia. Ok. Apa. Deci mi s-au... Cred că o să stăm foarte mult la video, la episodul ăsta, pentru că primele levele se trec repede și se umple energia. Acum e greu. De fapt nu. Da, sunt simple primele ăștia. Am ajuns pe la mapa 3-a eu. Uitați cum e la asta. La asta am ajuns eu. Bine, când am jucat, că nu prea am jucat. Hai să-l upgradăm ca să-l upgradăm și intrăm în next. Next.
Gata. Deci, long shot. Body shot nu e bun. Restart. Da. Dar nu s-a mișcat atunci și nu... Ăla e. Că nu e de o oră. Asta e cu lupi. O afane de afgane. Asta e frumoasă, o știu misiunea asta. Bine, de fapt sunt frumoase toate misiunile. Nu, unde e? Și eu nu-l văd. Dacă poate dacă unde. Uite-l. Aia. Asta e frumoasă, cine știe. Da, mie îmi plac, dar era o misiune cu mulți lupi veneau spre tine, știi? Eu cu shotgun-ul de clădă te-am mâncat, dar am avut shotgun bun atunci. Nu vreau mă nicio ofertă. Tot la un shotgun. Ok, așa cred că e. Hai mă, ce dracu, da. Nu e la asta. Nu merge. Nu, hai să nimeresc. Nu o să fac, o să mă uit la videoclipuri și o să primesc bani. Nu zic că e trișat, dar vreau ca să nu ne pierdem timpul în video. În episoade să... Hert, cam așa mă... Plecă, dar nu pot toată să nu pot să nimeresc cu de asta. Nu știu ce ăla, cred că e stomacul.
nu știu. Cred că știu acum unde trebuie să le nimeresc. Nu știu unde trebuie să le nimeresc, că ai probleme. Da, să mișcă. Nu nimeni în acasă meu. Să mișcă și ăsta îi tremurăm la parcă e moș. Nu pot să trec o misiune simplă, am ajuns foarte departe înainte când am jucat. De fapt atunci jucam pe laptop. Și nimerea mai bine, că o să tremură mâna asta la babă și pe laptop nu tremura deloc. Da. Uite. Ai acum. De acolo trebuia, nu mă dă că zică n-aia mică de sub ăla, dar în fine. La 2500 ne luăm un shotgun foarte bun. Unde auzi? Acum nimere și fără aia să văd unde l-are. Înainte nimeream nici cu aia. Fără infraroșu. O, trebuie să trebuie. Ok, nu înțeleg la ușor să-mi luat niște țapi. Nu nimeri încăcat. Unde văd asta? Nu nimeri, pierdem misiunea. Mamă, ce mă enervează. Asta, să stai să fac altă misiune. Nu pot să joc. Eu vreau ca să... Mă, dar ce dracu are? Nu luai căcat asta. N-am și o lunetă bună. Cât e o lunetă? Nu vreau mai gofe. 34. Dacă aș avea, aș lua. Bă, neapărat că e o lunetă bună. Era o pușcă, nu știu unde era. Aha, aici era. Dar din astea cu bani nu sunt ca asta.
Doarme, ce arme aveam eu pe laptopul? Nu mișca niciuna, deci pe laptop nu bine, am pierdut la că am pierdut, dar nu pierdea des. Uite, pușca asta e perfect, pe asta am avut-o pe laptop. Nu, pe asta am avut-o pe laptop, asta la 15.000. Cât îmi plăcea pușca asta. Da, mai avem noi. Bani și shotgun-ul, mi se pare că nu pe asta. Nu are, pe ăsta la 14.000 l-am avut pe laptop. Cât îmi plăcea cum trăgeam cu el, nu mai va nimic. Hai să mai încercăm, dar mai nervează misiunea aia. Grad, yes. Nu. Asta mai trebuia. Ce mai trebuia? Vreau și să la gradul normal. Poate gradul eu. Da, gata că nu era bani. Bine. Încă vreo puțin mai bună, poate trag mai bine pe ia uitați, văzurați! Body shop. Nu mai... Că nu mai e niciunul, mai enervează rău misiunea. Da, mă, că stai că las pauză la voi. Ok, l-am privit. Și mi-a dat bani. Deci... Dacă e bun nicio ediție, adică nu știu, le-am upgradat atunci, așa, avionul ăsta i-am pus timpul de lunetă. Trebuie am făcut și shotgun-ul ăsta ceva. Încerc să iau că l-am făcut foarte bun. Ia să vedem cum are el în acțiune. Ok. Iar nu iau bine nici. Gata, pierdut. Nu, că tot cu shotgun-ul l-am omor, dar nu pot eu bine, că la shotgun am din aia. Ok, pe ăsta n-are cum să le iau cu shotgun-ul. Hai că am făcut și undeva. Ala e. Ia. Să te îndreți minte, să nu mai mor data viitoare. Ce-i asta? Mamă, ce-am făcut, bă? Asta e cu bani, am crezut că e 1500. Real, nu, eu cu bani, ia uite bani. Bine, de fapt am luat Minecraft-ul și alte chestii, dar nu mai vreau să iau pe alte.
Ok, mai mi-a dat și mie asta. Știu asta, e tare. Ce mă bag? Enervează că mă bag în reclame. Nu știu de ce mă bag aici. Ok. Și cu asta am încheiat acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și lăsați în comentarii dacă vreți să continuăm această serie. Și dacă vreți o să jucăm și Crazy Wheels. La revedere!